prima ediție a zilelor apelor minerale de la Stănii Moldova. Am întârziat câteva minute, cât avem oaspeți de seamă astăzi aici. Și vreau să vi-l prezint. Este vorba de domnul consul general a României la Odessa, domnul Emil Rapcea. Vă rog să consilierul ministrului de externe din Ucraina, domnul Constantin Rebișevski. Eu cinci ani am învățat. Domnul primar de la Târgu Ocna. Mulțumim! Dragi slănici, musafiri de din jurul nostru, de pe Valea Trotușului, avem bucuria astăzi să începem această serie de manifestări dedicate apelor minerale. Este o inițiativă a echipei mele și îmi doresc ca an de an noi să facem o manifestare, ocazie cu care să promovăm această resursă importantă, de fapt resursa de unde s-a dezvoltat localitatea noastră, care a stat la baza dezvoltării localității noastre. Salut! Prezența consilierilor locali sau prezența colegilor mei din primărie, reprezentanților de la Mănești, Dărmănești, Vogna și Bacău. Salut prezența unor distinși oameni care contribuie la dezvoltarea și la cunoașterea istoriei locale. Este vorba de domnul profesor Stoica, este vorba de domnul Dan Buznea, este vorba de domnul profesor Vinca, care tocmai trebuie să ajungă și aș vrea să trebuie să ajungă foarte curând și o să intre că are dumneavoastră o prezentare. Eu aș vrea să nu mă lungesc foarte mult cu discuția, doar să vă spun câteva cuvinte legate de planul nostru. Dorim să facem acest muzeu al apelor minerale din Stănii Moldova. Deja este trecut pe un plan. Am aprobat nota conceptuală și o să împreună cu Centrul de Informare Turistică. Acest muzeu va funcționa la parterul clădirii Rândunica, pe care am primit-o de la OMV Petrom de curând. Și la etajul 1 o să fie Centrul de Informare Turistică, un centru modern, care o să cuprindă și aspecte legate de împrejurim. Suntem în faza de explorare a apelor minerale. În octombrie anul acesta terminăm etapa de cercetare, de dovedirea proprietăților fizico-chimice. O să aflați câteva aspecte despre această etapă, despre acest plan al nostru de la geochimista noastră, inginer Iulia Anton, care se ocupă de aproape de aceste aspecte. Noi sperăm anul viitor, în luna mai, iunie, să obținem licența de exploatare a apelor minerale. Ocazie cu care o să dorim să lansăm și cartea Istoria apelor minerale de la Stănii Moldova. Un proiect pornit deja, împreună cu domnul profesor Stoica, cu Dan Buznea, cu domnul profesor Ilinca. Avem aici pe doctoranda Lavinia Miseilă. Este doctorandă și are, o să vă spuneți dumneavoastră, câteva aspecte despre apele minerale. Studiază exact această componentă. E un partenerat al nostru cu Universitatea Vasile Alexandrie din Bacău. De asemenea, avem bucuria astăzi să aflăm și alte aspecte legate de istoria localității noastre și sper ca să fiți cât mai deschiși și la finalul întâlnirii să când se va desfășura partea interactivă să puneți întrebări, să comentați anumite lucruri, să apreciați anumite lucruri. Noi împreună cu echipa de la Odessa, din Ucraina, în 45 de minute plecăm, întrucât trebuie să fim prezenți la Moinești. Avem un plan foarte bine stabilit și nu putem să rămânem până la final. De aceea o să vă rog să nu vă supărați că o să trebuiască chiar eu să plec la partea a doua a întâlnirii. Dar sper ca să înțelegeți acest lucru și ne revedem cu consilier local la ora 14, la ora 16 la ședință. Mulțumesc încă o dată mult pentru participare și vă rog să aveți răbdarea să ascultăm prezentările speakerilor noștri. Mulțumesc!
noastră ca și geolog. Vă rugăm, domnul Lupescu. Da, și eu fac mea culpa. Am uitat să-l prezint pe domnul Lupescu. Mulțumesc, domnul Lupescu. După aproape 2 ani de comunicare, în sfârșit, venim la Sfântul Moldova și vă mulțumim tare mult. Domnul Lupescu, vă rog să cum să aveți dumneavoastră grijă să introduceți în context. Tematica pe care ați făcut-o m-ați încadrat oarecum vreo 80 de ani mai în urmă, dar e bine totuși. Sfântul Moldova este o capsulă a timpului și a spațiului, din care fac parte oarecum. Sunt băcăoan de origine și de istorie o să mă leg mai puțin, pentru că asta aparține, după mine, mai mult de literatură. Dar a fost perioada foarte în care, inclusiv Slănic Moldova, a intrat pe orbita apelor minerale în general. Acum, din titulatura simpozionului la început, sunt puțin derutat, întrucât, spunând apele minerale, ne gândim la apele minerale atât ca produs alimentar, cât și ca substanță terapeutică naturală, una din loviturile pe care le-a primit inclusiv Slănic Moldova, cu ani în urmă, când printr-o decizie a primului ministru de atunci s-a înființat SNAMU, Societatea Națională a Apelor Minerale, care a preluat problematica apelor de masă și după aia a venit modalitatea asta europeană împinsă oarecum de interese economice, normal, intrând oarecum în lumea modernă prin apele de masă. O apă cum e Borsecul, de o apă minerală, regina apelor minerale, fiind, înainte de toate, o substanță terapeutică minerală, așa a fost atestată. Pentru că o apă minerală care are 350-400 de miligrame de calciu la litru, nu poate fi considerată numai decât o apă minerală. Și aici intrăm puțin în istorie, în sensul că în cei 20 de ani în care Institutul de Medicină Fizică Balneologie București, prin dr. Stoicescu, Teohari, profesorul Telechi, academicianul Traian Dinculescu și colectivul pe care l-am condus de analize fizico-chimice și atestarea calităților farmacodinamice, a insistat foarte mult pentru, a avut ca pacient important și apele de la Slănic Moldova. De ce apele de la Slănic Moldova? Pentru că ele ofereau o paletă foarte interesantă privind tipologia fizico-chimică, utilitatea terapeutică ca substanță terapeutică naturală și exista într-adevăr un interes intern și internațional pentru aceste ape. Personal, Institutul în cei 40 de ani din 80 de ani s-a ocupat de dinamica indicatorilor fizico-chimici de mineralizare și a elaborat fișe farmacodinamice tip pentru aceste ape, dr. Stoicescu și doamna dr. Zira, domnul dr. Narti, sunt o istorie mai veche în acel timp, pe care i-am prins și eu, cu o aplicare deosebită asupra caracterului care să le confere utilitate terapeutică. Cu asta a fost forța principală a apelor minerale din Slănic Moldova. Repet, apele minerale ca substanță terapeutică naturală. S-au făcut studii pentru... Personal am avut peste 30 de comunicări în fondul balnear de privind apele minerale. De la Slănic Moldova, două, în perioada 1981-82. M-au interesat ca geochimist în mod deosebit geneza acestor ape, care pune probleme deosebite. Dar un eveniment cu totul deosebit a survenit acum câțiva ani la Societatea de Turism Perla Moldovei, când am fost solicitat în calitate de expert la Agenției Naționale de Resurse Minerale să omologăm și să certificăm apa unui foraj subteran F3, o apă bicarbonatată sodică, ca apă minerală naturală de consum alimentar. A făcut obiectul unui contract pe 2 ani de zile, deosebit de dăruită doamna Vraciu, pentru care păstrez o amintire deosebită, o cunoașteți că ați cunoscut-o, și s-a ajuns la un punct în care o opoziție foarte puternică a fost din partea Agenției Naționale de Resurse Minerale,
care au găsit diverse explicații ca această apă să nu, să nu intre totuși, să nu fie avizată ca apă minerală de masă. Ea este și acum în conservare, acest foraj, de o importanță deosebită. El nu afectează cu nimic resursa de apă minerală medicinală ca apă de carbonatată sodică, întrucât e F2-ul de geneză și calitate similară cu F3. Dar am intrat în această istorie a apelor minerale, cum este intitulat acest simpozion, care a produs destul de multe, ca amintire, a produs destul de multe bulversări în privința problematice apelor și vă dați seama că și astăzi ne găsim în situația când cineva care vrei să spun, domne, vreau apă minerală. Păi, apă minerală sau plată? Ori conform cerințelor de definiție, și o apă plată poate să fie o apă minerală naturală dacă îndeplinește cerințele de definiție din Directiva 777/80 a Comunității Europene, respectiv a legislației românești. Cu nimic dă un caracter complex acestei stațiuni. Pentru că viitorul va presa asupra acestei ape. Vedeți că acum pe piață a apărut ape cu denumirea de Perla Moldovei, de la Sascut, o apă alcalină, dar foarte puternică, cu un stimul de 8,5 pH, datorită hidrolizei alcalinii bicarbonatului de sodiu, un stimul prea puternic ca această apă să fie tolerată. Dar totuși, cum există multă indisciplină de etichetele apelor minerale din România, nu face o excepție. O apă minerală, cum este cea de la forajul F3, care va face în curând carte de vizită acestea stațiuni, cineva va avea forță economică și, din păcate, chiar politică, să împingă acest lucru până când această apă va fi pe piață și va face din nou o carte de vizită suplimentară pentru apele minerale de la Slănic Moldova. Problematica de ce apele minerale de la Slănic Moldova au fost în atenția Institutului și nu numai. Un colectiv larg de la Institutul, de la ISLGC, IGPSMS, Institutul de Geofizică, care au colaborat partea geologică și cu partea medicală și partea chimică. De-aia mă bucur și salut hotărârea societății din primăriei din Slănic Moldova să angajeze un geochimist prin doamna Iulia Anton, care poate să facă această transportare, cum a făcut și această legătură între partea medicală a apelor minerale și cea a genezei lor, a exploatării lor și a protecției. Slănicul Moldova pune probleme deosebite care trebuie rezolvate într-un viitor foarte apropiat și foarte categoric pentru protecția apelor minerale. Premisele genetice în Grezia de Cliva, care este foarte fragmentată, și inundațiile care se pun acum, nu ca excepții, ca regulă, vor face ca zona inundabilă să prezeze mereu asupra acestor surse și se va întâmpla cum s-a întâmplat și pe Valea Cernei, unde surse de apă termominerală sulfuroasă au ieșit din circuitul balnear Hebe, dacă v-ați aminte, la Olănești, izvorul 23, pentru că protecția apelor minerale medicinale, dacă ca o substanță cu un echilibru electrochimic deosebit de labil, nu pot tolera aceste anomalii ale naturii, fără ca omul să intervină antropic pentru a le proteja. Slănic Moldova, de când am făcut eu aceste lucrări și chiar în acest an, a avut cote de inundații deosebite. Fie sunt, cum este la pe Cerna, apele termominerale sulfuroase, din cauza scăderii nivelului hidrologic prin acea centrală, cerințele de servitute a centralei electrice, au făcut ca ele să piardă din eficiența farmacodinamică și din presiunea de zăcământ. Invers, aici, aceste presiuni ale nivelului ridicat a apărului slănic
produc colmatări în sistemul arborescent de fracturație a gresiei de Cliva, care este principalul colector a apelor minerale din structura izvoarelor de suprafață. Și cu timpul debitele vor scădea până la nivel critic. Deja ele trebuie recaptate, pentru că e vorba de 15 izvoare care au ca istoric captarea modernă făcută în anii 1970 de regretatul Mircea Florian, un colectiv deosebit care a făcut aceste captări cu barurile de apă, dar care acum au un sistem de captare care este compromis în proporție de 50%. Debite de 0,03 până la 0,5% vor fi puse sub semnul întrebării. Sigur că pentru o cură internă ți ajunge cu paharul ăla acolo. Dacă nu se pune problema a dezvoltării stațiunii, nu o să mai facă față. Dar sunt cheltuieli care trebuie de pe acum prevăzute, pentru că recaptarea acestor surse, în principal a izvorului 3, izvorul 1 bis și 10, care dacă nu vor fi recondiționate, sunt studii și nu mai vorbesc de caracterul și a mofetei. Pentru Slănic Moldova, protecția apelor minerale este de maximă urgență. Din acest motiv, institutul nostru și personal m-am ocupat foarte mult de geneza apelor minerale, elaborând și o teză proprie asupra genezei ca sublimat haloid amoniacal pentru compoziție cu azot din compoziția apei F3, care au pus probleme pentru superficial analizate, pentru cei care au spus că este unul din indicatorii care ar pune problema că această apă prezintă unele inadvertențe privind cerințele de definiție și concentrația maximă admisibilă. Or, am arătat prin această lucrare, care se găsește în cadrul unui raport geologic elaborat la dispoziția primăriei, că această geneză este naturală și că nu are niciun fel de implicație asupra unor aspecte privind compuși cu azot, care și așa în chimia sanitară a mediului, Diaconescu din 1985 și chiar OMS, este un precursor amoniu și nu o substanță care în sine. Noi folosim și în alimentație bicarbonatul de amoniu fără să fie probleme. El are o limită de 5 mg. În cei 2 ani de zile o singură valoare a fost cu 5 mg. Vreau să spun că în această perioadă în care am lucrat a fost primul început a unei tehnologii analitice care a permis să se facă decelări de ordinul microgramelor la litru a părților per bilion, datorită analizei în care am lucrat activare cu neutron și absorbție atomică și care ne-a permis ca să facem această dinamică în decurs de 30-40 de ani, văzând care este tendința apelor minerale. Încă o dată, repet, când spun ape minerale, sper că nu fac o confuzie pentru dumneavoastră. Noi vorbim de substanța terapeutică minerală, care este compensată și de o aeroionizare negativă, foarte importantă a stațiunii și care dă un potențial deosebit aceste stațiuni. Nu mai extind mai mult, că este timp până astăzi și domnul primar. Domnul Vescu, mai puțin. Mulțumesc, domnul Vescu. Invităm pe domnul Vescu să fie parte a proiectului nostru, dintr-o poziție sau alta. Sper ca dumneavoastră să ne sprijiniți și să transferăm mai departe această valoare, cunoștințe despre valoarea noastră. Dacă m-ați în timpul ăsta de cercetare care este... Nu, niciodată. Bine, scuzați. Succes. Eu vă rog, dacă se poate, la final, este și colega noastră și să purtați discuții despre asta. Eu încă o dată vă felicit pentru ideea de a angaja în cadrul primăriei o geochimistă, da, care va face legătura atât cu partea medicală a apelor medicinale, cât ca geneză, ca protecție, exploatare. Este cel... Și înainte ei a fost Radu Mihaela, tot o geochimistă de la școala de la Iași, deosebit de implicată pentru aceste ape minerale. Și încă o dată vă felicit că ați făcut această opțiune. Vă mulțumesc, Radu. Succes, mulțumesc. Stațiunea Slănic Moldova în presa vremii.
Bună ziua! Mă numesc Ilinca Mircea, sunt cadru didactic regional de la Facultatea de Automatică și Calculatoare și, în particular, am o slăbiciune deosebită pentru aspectele istoriei României și, în particular, particularului pentru chestiunile legate de zona aceasta, Comănești, că asta e baza, nu? Și apoi Târgu Ocna, Slănic. Prezentarea mea nu vrea să fie o descoperire de elemente istorice, pentru că asta fac foarte mult istorici, au făcut din foarte multă, de foarte multă vreme treaba asta. Pentru istorici însă este important ca să descopere dacă Ștefan cel Mare la 4 iulie 1504 s-a prăbădit Dumnezeu să ierte la ora 16 sau la ora 17. Și asta e o mare cercetare istorică. Pentru mine, ceea ce vreau să vă prezint aici și în general, ceea ce am mai prezentat, poate fi înscris în categoria istoriei vulgarizate. A nu se confunda cu istoria bulgară. Istoria vulgarizată, adică istoria accesibilă, și care astăzi este susținută și de posibilitățile de informare pe internet, în așa fel încât oamenii au din ce mai mult contact cu informațiile și istorice și pot să-și facă o părere despre ce este vorba. Eu privesc această prezentare, în general, a istoriei prin istoria vulgarizată, în sensul că ne permite, văzând ceea ce s-a întâmplat, să trage concluziile cam cum merg lucrurile, ca ce se întâmplă și așa mai departe. Sigur, istoria nu este repetitivă, dar este succesivă, spune Xenofon. De aceea am ales această temă. Izvoarele acestei lucrări sunt colecțiile de ziare din presa vremii, înțelegând asta Curierul Slănicului Moldova, care a apărut în trei succesiuni, în trei evenimente, în trei perioade, la anul, între 1897 și 1900, între 1897 și 1916. Eu am luat colecția ziarului și, evident, ziarul era destul de consistent. Avea 6 pagini la format mare, cum era scânteia, cred că asta se cheamă format mare. Deci erau suficiente elemente. Ce este semnificativ este faptul că ziarul se redacta aici, se tipărea la Iași. Deci era exact de producea viața localității de aici, sigur, numai în perioada turistică. El apărea între perioada iunie-august. Dar redacția stătea aici la Hotelul Mare, adică Hotelul Cel. Pornind de la aceasta și parcurgând colecția ziarului, am putut identifica câteva aspecte generale care cred eu că se regăsesc și în zilele noastre cu aceleași actualitate și cred că am să izbândesc să le evidențiez, dacă vreți. Așa. Deci, cuprinsul lucrării, ca să știm despre ce este vorba, întâi presa la Slănic Moldova, presa estivală în România, începuturi, aici mai puțin pentru că sunt cunoscute problemele acestea, Slănicul Balnear, cade medicale, cura la izvoare, alte facilități medicale și protecția socială. A existat și atunci. Sau mai bine zis, atunci exista. Slănicul recreativ, Slănicul turistic, activități literare, Slănicul administrativ, suntem în primărie, personalități la Slănic Moldova, Slănicul internațional, ce a fost, ce este, așa era rubrica, la 1897, ce va fi și cum este, spun eu, dacă vreți. Ziarul Slănic, Curierul Slănic Moldova a apărut în trei variante, în trei perioade. Prima a fost 1897, iunie-august, se denumea Curierul Băilor Slănic, este acela din stânga de acolo, și spunea administrația și redacțiunea la Hotelul Mare, dădea și camera. A doua perioadă interesantă, 1912, Slănic Moldova a apărut o singură sezon, se distribuia în gară gratis. Așa și scrie, gratis, este cel care este în partea dreaptă acolo. Și avea 4 pagini în care prezenta mai ales impresiile turiștilor. Ce este interesant, cred că în numărul care l-am avut în față, că un singur număr avea ajuns în bibliotecă, cred că erau vreo 60 de opinii ale turiștilor când plecau, ori problema fundamentală era ce bine s-au simțit din punct de vedere al modului cum au fost tratat, mai ales al alimentației publice, al hranei. Deci mâncarea pe vremea aceea nu era fudulie, era temelie. Mai departe, avem Curierul Slănicului, sau Slănic Moldova, care ca aspect grafic a apărut în 2 variante, dar care a apărut continuu din 1903 până în 1916, în iulie 16, când a izbucnit războiul. Și atunci s-a încheiat, iar după război a mai fost o încercare de câteva luni, dar și stațiunea nu s-a mai putut refăcui, ea fiind distrusă în timpul războiului. Vă rog.
am făcut o scurtă comparație cu presa estivală, pentru că să este firesc, Slănic Moldova nu era o stațiune nici centrală măcar, Moldova nu era nici cea mai dezvoltată regiune a țării, și am luat Sinaia, unde era Palatul Regal și celelalte. Și la Sinaia am găsit în aceeași perioadă 16 titluri, dar cu o periodicitate foarte redusă. Unul singur era de 7 ani, erau 3 luni, 6 luni și așa mai departe. La Predeal erau 3 titluri, dar care se realizau de fapt la Sinaia. Și la Sulina am mai găsit un titlu. La Vatra Dornei n-am găsit nimic, la Pucioasa, care e stațiune, n-am găsit nimic. Am luat lista stațiunilor balneare după cartea de la 1938, unde state vreo 100 și ceva de stațiuni. Nu mai știu cum funcționează astăzi. Și am găsit de acolo. Aș vrea să subliniez ceva. Acest ziar era realizat de, evident, un ziarist, îl chema M, nu știu cum, Mierea Nu. Eu l-am citit în multe, l-am căutat peste tot, noi am găsit o fotografie, l-am găsit redactat. Ce aș vrea să subliniez este faptul că, prin denumire, așa, arată, sau putem trage concluzia, că este greșit să atribuim calitățile de bun cetățean numai acelor care sunt din etnia noastră. Și părerea mea este că el nu era un creștin ortodox, dar dovedește, dacă citiți ziarul, o dragoste deosebită pentru ținuturile acestea și, în general, pentru România. N-am mai pus aici în slide, dar spun acum, cred că este momentul. Povestește la un moment dat, când zice la 10 minute mai sus de cascadă, era granița. Și spune acolo, stăteam cu prietenul meu sub braț și auzeam suspinele fraților noștri din Ardeal. Mergem mai departe. Începuturile. Astea se cunosc. 20 iulie, sigur, e o chestie de legendă, când serdarul acela a descoperit acel izvor numărul 1, a construit așa bisericuță din lemn și a avut dreptul să aducă și țăranii, zic ei, ruvetași, cei care lucrau la ome, dar și de peste graniță. Ori să știe că în perioada aceea, Miharache Sturza, domnitorul, a permis sosirea unor din Rusia, în special, din Basarabia, dar și din Polonia, și asezarea pe moșiile sale a unor evrei. Mergem mai departe. La 1846, obștească adunare, așa cum este bine unei adunări populare, i-a sfetrisit moșia și a trecut-o în domeniul public și Hristosul lui Grigore Dica, cum se știe, s-a transferat moșia. Este foarte interesant un studiu din Moldova, menționat de multe ori, Vilhelm Cosboie, între 1855-1856. L-am prezentat, m-a atras data. Rețineți, 1855-1856 era războiul Crimeei. Părerea mea e că venea, făcea cu spionaj. Era interesat să vadă dacă trupele austriece pot trece Moldova, armata rusă abia retrăgându-se de aici. Și era teamă sigur să nu fie atacat. Cum s-a și întâmplat, de fapt? Eu am găsit la Arhivele Naționale din Galați un document în care spune pentru plata cazării trupelor în Galați, atâția bani cerea comuna, orașul în speță, de la domnitor. Mai departe, comuna Slănică s-a înființat și ultima perioadă Slănicu care este distrus de război. Câteva epitropi care sunt, fiind în epitropia Sfântului Spiridon, primii au fost, Bonic Petrache Moldova, le găsim acolo. 1880 a fost Vârna Briteanu Alexandru și în cinstea lui s-a dat numele acelui zbor numărul 1, Alexandru. De asemenea, academicianul Anastasie Fătu, cel care a înființat prima grădină botanică din România, la Iași. Mergem mai departe, Gane, primarul nostru, Grigore Dica de Len, l-am menționat cu roșu, pentru că Grigore Dica de Len a fost într-adevăr boier. Eu cel puțin am învățat la școală, boieri erau cei care sugeau sângele poporului. Grigore Dica de Len este acela că, datorită căruia, Iașul se laudă astăzi care statuia lui Vodăcuza. E mult de povestit aici. Mai departe, în 1913 s-au modernizat și Epitropia Sfântul Spiridon și a arendat toate serviciile acestui Alexandru Iliescu Olt, care era un mare moșier din Oltenia, și a luat-o la un moment dat și cu un scop filantropic. Slănicu Baldea, ceea ce s-a vorbit, este important că, este important faptul că cercetarea apelor minerale a fost o chestiune foarte serioasă, privită de foarte mult timp. Prima a fost la 1838, probabil la dispoziția generalului Kiselev, de către doctorul Zorda și farmacistul Abraham. Informațiile astea le-am găsit în ziar. Deci ele fiind la 1890 erau relativ apropiate de perioada respectivă. După aceea,
Varnav, Nel, Ludovic Stej. Ăsta l-a remarcat, a fost un bun prieten al domnului Cuza. Și când Cuza a plecat, a fost acuzat tot de malversațiuni, că a făcut cadres și s-a întors, a plecat la fel de sărac, așa cum a intrat. Mai departe, studii chimice și biologice, este profesorul Conia, mai sunt și ceilalți, și a mai fost câțiva care sunt menționați. Deci ideea este, aș remarca planul geologic de care s-a vorbit, făcut, cred că prima oară, de acel profesor Cermal, sau cam așa ceva, de la Viena, care a fost adus aici la anul 1880. Vreau să subliniez în aceasta că deși era Moldova cum era, universitățile erau cum erau, mult, universitate, mult în urmă față de altă. Totuși, cercetarea s-a făcut la un an, la un nivel deosebit. Încă am uitat să trec aici, era vorba și de cercetarea caracterului radioactiv făcută de către Dragomir Hurmuzescu, cel care a studiat la Paris și care a venit cu această tehnică de introdusă la noi și a care a avut prima emisiune de televiziune în România. Mergem? Da? Câteva cadre medicale bine de povestit. Deci, responsabilitatea față de cei care veneau era permanentă. De la început, de la 1857, prin hrisovul său, Ghic a spus să fie un medic ca să aibă grijă de cei care vin. Și a fost doctor Colin, care spune că a fost 20 de ani. După aceea, 1877, doctor Aronovic, și apoi s-au succedat mai mulți medici. Aș sublinia, de la 1881, pe medicul rus junior, voi reveni, și farmacistul Werner, care, între altele, și îmbutelia apele minerale și le comercializa. V-a spus că nu vin cu nimic istoric nou. Doar faptul că le-am sistematizat și cred că problema asta comercializării și astăzi. Problema cercetării este și astăzi. Deci, suntem în aceeași situație. Cura la izvoare, eu le-am menționat izvoare doar pentru denumirea lor izvorul Alexandru, Sfânta Magdalena, Sfânta Maria, Sfânta Ana, Sfântul Pantelimon și izvorul Alecu Ghica, cel datorită căreia, când a fost epitrop, s-au dat și restul moșiei, nu numai izvoarele și partea din prejur. Da? Așa. Ceva facilități medicale. Vreau să spuneți aici, în mod deosebit, ceea ce m-a surprins în ziar, este faptul că medicii de aici, sigur, cea mai mare parte profesau la Iași, erau la curent cu ultimele tehnici mondiale. Eu am căutat și pe internet și am găsit exact aceleași procedee care se aplicau din punct de vedere balnear, exact aceleași procedee le aplicau aici și exact aceeași aparatură. Medicii aveau permanent interesul ca să aducă și susțineau, aduceau noi aparate, iar epitropia Sfântul Spiridon sprijinea efectiv cu bandă cu așa ceva. Era o mare problemă, din acest punct de vedere, al Slănicului, în comparație cu Muntenia, pentru că Purcoiul dă bandă la guvern se ducea spre Sinaia, că acolo era rege, iar Slănicul a fost aproape întotdeauna, și cred că și astăzi, pe forțe proprii. Și aș menționa, laborator de, deci astea sunt aici în stațiune, laborator de chimie analitică, microscopică, bacteriologică, masajul vibratoriu, după o metodă menționată acolo, hidroterapia, inhalațiile, instalațiile electrice medicale, băile cu acid carbonic și ce a spus caracterul radioactiv. Și în plus, în ziar apare, cură la lătărie. Sistem vițerian, dimineața la 7 ore și seara la 6 ore. Eu am copiat cu mine în ziar. Deci, acei care veneau și sau pentru tratament medical, aveau un sistem complex care le stătea la dispoziție. Dacă vreți să mergem. Protecția socială. Exista atunci. Deci, în 1836, domnitorul îl obligă pe Sardar să asigure pentru 30 de bolnavi săraci, aflați acolo pentru căutare, nu? Deci, pentru sănătate, să le asigure la vreme cuvenită încăperi fără plată de chirie. Și cu mâncare mai vedeam. La 1906, într-un raport al medicului rus junior, care a fost medicul stațiunii, se acorda, epitropia acorda, scutiri de taxe și de locuințe pentru 720 de persoane. Era cam 10% din populația care venea. Din număr, totuși, cam 10% era. Puțin peste 10%. Și din care 40% le s-a dat și indemnizație pentru hrană. Mergem mai departe. E, aici nu se vede așa de bine, pentru că sunt fotografiile după ziar. Este vorba de sala de inhalații care funcționa și se vede, era un sistem modern, acolo se vede inhalatorul în partea dreaptă. Mergem mai departe. Așa. Câteva personalități. Anume am vrut să arăt aici că se lucrau după aceleași tehnici care se lucrau și în Occident. Și acolo era inhalatorul Bowling și firma există și până azi. Tot denumirea asta. Nu știu dacă e același proprietar. Dar se regăsește acest termen de inhalatorul Bowling.
După aceea, acolo, în cel american, spune că sunt două locuri în America unde se fac astfel de inhalații. Iar aici este o metodă de tratament prin hidroterapie caldă și ea a fost inițiată de un preot catolic și cartea sa a apărut în 1903. Deci, iar aici a fost deschis în 1910. Deci eram practic în pas cu ceea ce era dincolo și gândiți-vă și la nivelul financiar, la putere economică, care erau în aceste zone, a pacienților care veneau aici și pacienții care erau dincolo și diversitatea de acolo și deschiderea. Mergem mai departe. Slănicul recreativ. Primarii au recunoscut și epitropii, că inițial n-a fost primar. Epitropii au recunoscut că un aspect principal al activităților este asigurarea unui caracter recreativ. Oamenii nu vin numai pentru tratament. Și, în primul rând, cum am spus, era calitatea serviciului din restaurante. Apoi, totul se învârtea în jurul Cazinoului Regal. Așa este, Cazina Regală. Între care se realizau cam următoarele tipuri de manifestări, dar erau foarte multe. Începe cu deschiderea Teatrului Național. Nu cred că o să vadă foarte bine. În afară de trupele din Iași, veneau trupe din Iași, veneau trupe din București cu mare actor, cântăreți și așa mai departe. Deci era preocuparea ca să fie un program frecvent, nu un program constant și urmărit permanent schimbat, modificat. Și erau sărbări, toate le-am găsit așa menționate în presă. Deci la deschiderea teatrului, apoi sărbări, baluri, balul florilor, balul muzicii, balul administrației, balul primării, ăsta l-am văzut. Sărbări, festivalurile de sâmbătă și duminică, concertele de vine, sărbătoarea Slănicului de Sfântul Ilie, focuri de artificii. Deci ei erau considerau la vremea respectivă, Slănicul corespundea standardelor unei oricărei stațiuni din Occident, comparația de frecvență se vedea cu Carlsbad, cu Carlos Vivari. Mergem mai departe. În afară de aceste evenimente culturale care se desfășurau, sigur, era și un cabinet de literatură sublimea. Excursii, evident. Pe munțe, Dobru, Puf, Satul Nou, la Cascadă, la 300 de scări, la 3 pași, Muntele Borbisului, la Poiana Sărată. Deci Slănică oferea un ambient în așa fel încât cei care veneau să poată să plece la bun rămas Slănic și urmează să ne vedem. Așa cum a spus Cosbu în 1856 când a plecat, bun rămas Slănic, sper să ne mai vedem. Mergem mai departe. Aici, primul concert al lui George Enescu, la vârsta de 8 ani, a fost dat aici în parc. Și acolo avem, în centru, pe Creangă, Vlahuță și Acer Cuza. Cuza mai greu. Nu domnitor Cuza. Aici sunt fotografiile unor actori care au avut spectacole frecvente și deosebite în zona la Slănic. Mergem mai departe. Aspectele turistice. Hotelurile erau modernizate din toate punctele de vedere, inclusiv, spune în presă, că medicul curant îngrija ca să fie instalațiile sanitare, în băi și așa mai departe, toate foarte bine, foarte funcționale și foarte bine pus la punct. Hotelul mare, Puf, Zimbru, Dobru, Racoviță, Nemira, vile foarte multe, restaurante. Este restaurantul Iliescu, ăsta era de bază, și restaurantul Cazina Regală, care este restaurantul Cazinoului Regal. Așa, aici am pus câteva poze cu fotografii cu hotelurile respective. Sigur, avem în dreapta acolo hotelul Racoviță, sus este hotelul Cerbu, hotelul Puf și două mai mici, hotelul Dobru și hotelul Zimbru. Dacă puteți da puțin la tot. Vă rog să remarcați că ele aveau totuși o anumită personalitate în arhitectura lor și care se încadra foarte bine cu ambientul local. Mergem mai departe. Deci, restaurantul Iliescu era cel mai vestit, cu domnul Iliescu, care spunea că a adus bucătari foarte începuți, că toate produsele, începând cu carnea, peștele și așa mai departe, erau aduse cu o zi înainte sau în aceea zi. Activități literare. Cei care veneau aici au fost foarte mult scriși și mulți scriitori, am dat exemple, și se preocupau. Sigur, era presa, se scriau schițe literare, acolo dacă ești o literă, aforisme, epigrame, era o bibliotecă, un cabinet de lectură cu jurnale românești și străine. Se făcea tot ce e posibil ca oamenii să se simtă, ca în orice nivel, să nu se simtă că e o deosebire. Adică dacă ești aici, așa că Carlo Vivali este altceva. De fapt, o să vă văd imediat, veneau foarte mulți oaspeți din străinătate aici. Aforisme și epigrame, am dat și eu una care zic eu că se potrivește și astăzi, că am zis art peste timp, se referă la parlamentari. Dacă statul nu-i plătește, în vacanță, nu-i frumos.
căci atunci e timpul în care ei lucrează cu folos. Și mai este una mai șugubeață, așa? Amorul e ori, căsătoria îi face operație. Era într-un caz medical. La un moment dat, scriitorul Mierianus vrea să ia o, să ducă să vorbească cu, fac o promovare, restaurantul Iuliescu, să duce și acolo găsește chelul care era la ușa stăpânului. Și îi spune că vrea o audiență la patron. Îi repetă de ori, la urmă chelnerul supărat, zice, astăzi n-avem în meniu diență, dar dacă veți comanda, vorbesc cu bucătarul și mâine vă va face diență. Vede? Slănicul administrativ, probleme pe rene. Problema care este și care probabil va fi multă vreme, și anume, Slănicul e o victimă politică. Pentru că epitropii erau numiți cu caracter politic. Nu-i numea epitropii era așa, ca organizație filantropică, dar erau numiți politici. Câțiva ce au făcut datoria, n-am găsit cazuri în care oamenii să nu-și fi respectat acest mandat. Dar în administrație, azi e o problemă ca la noi, noi veniți când se schimbă administrația, îndreaptă toate planurile, distrug lucrurile, devină toate știutori. Mi se pare cunoscut? Bugetul e mereu insuficient, evident, și tăierea subvenției anuale, mi se pare suficient? Era 80.000 de lei și la 1902 le-a dat subvenția. Și atunci a dat-o spre administrare lui administratului Alexandru Olt. Mergem mai departe, ce mai avem acolo? Inițiativa particulară. Primăria încuraja inițiativa particulară, era un atelier fotografic, era parfumerie, coafiură, bere zimbru proaspătă de la Iași. Era bazarul Slănicului. Serviciile erau aceleași organizate de firme sau desfășurate de firme din București și Iași, unele chiar din străinătate. Nu mai vorbim de cabinetele medicale, stomatologice și toate celelalte. Era îmbutelierea și expediția apelor minerale de farmacistul Werner. Căile de comunicații, o problemă ca întotdeauna. Și bineînțeles, prima chestiune a fost deschiderea acestei șosele modernizate, atât cu Ocna Slănic. În prima fază, când Cosbuie, la 1855, a venit aici, a venit cu trei căruțe, trase cu car cu boi, că nu puteau să trece, nu era drumul, și acolo cei care veneau trebuia să aibă tot. În sensul de plapă, saltea, veselă, că nu e nimic aici. Iar numește boi. Față de cum evoluase Slănicul la 1890, când era cu totul altceva. Deci am vrut să arăt preocuparea. Și atunci, la 1910, s-a deschis prima șosea modernizată. Politicienii, ca întotdeauna, la 1904, au făcut vânătăi pe piept cărămizile că vor face o cale ferată. Care nu s-a făcut? Că ideea că se va lega cu cea din Transilvania și vom face legături, nu se punea problema. Însă, s-au construit alei pentru preumblări cu pavilioane pentru adăpost, în caz de ploaie. Un trotuar de la Racoviță la izvorul 3, nu știu cum e. Și, pentru că era problema aceasta taxiurilor, dar se erau cu trăsura, și pentru că evident era aceeași speculă, primăria aranja cu patru birjari și erau patru trăsuri care făceau transportul de la Slănic spre Târgu Ocna. Dar nu puteau să aibă trăsuri la Târgu Ocna de la tren, pentru că nu le dădea voie primarul din Târgu Ocna. Cred că acum tot cam aia. Că n-aveau ce căuta birjarii străini, n-au ce căuta taxiile străine pe teritoriul altuia. Sistematizarea parcului, mi se pare cunoscut, fără gherete, fără cocioabe, investiții pentru servicii medicale și o investiție pentru începerea construirii bisericii în 1912, a fost o bisericuță micuță. Aici avem câteva reclame, o să-mi permit să mă dau puțin mai o parte, la mai aproape ca să zic. Aceea mare acolo este fabrica, nu este, este spațiu, hala în care se îmbutelia apa minerală. În stânga sus este telegrama transmisă regiului la deschiderea șoselei Târgu Ocna, modernizată Târgu Ocna Slănic. Și acolo este răspunsul regele a primit cu bucurie, manifestările de sănătate și omagile primite de la epitropii din Moldova. Aici, ce se oferea la Casina Royală, dă și cafea cu lapte, ceai și așa mai departe, franșet și pentru cine era interesat, masagiu. O doamnă, nu știu cum se vede acum, scrie. Personalități. Dintre personalități am oprit numai câteva, evident, mult mai multe. Profesorul Ludovic Ruzdă, despre care am să vorbesc imediat, aici apare cu calitatea de Ludovic Rus Senior. Farmacistul Conia, care a făcut ce poate, printre cele mai complete analize, el a început cum arăta în 1833, profesorul Riegler și farmacistul Werner. Toți aceștia erau cu studii de străinătate și care au venit și au găsit aici posibilitatea de a manifesta capacitățile și utilitatea.
Deci nu era deloc România o țară de emigrație. Erau chiar și imigranți. Mergem mai departe. Aici am prezentat profesorul rus și am să-mi permis să spun câteva cuvinte. La 1877 România a fost un război de independență, sau a participat la un război de independență. A fost prima inițiativă civică și de manifestare civică a societății civile. A fost în Moldova. Eu sunt muntean. Dar nu mi-e rușine să afirm că oamenii din Moldova au fost printre primii care au manifestat un simț civic deosebit. Și Maria Rosetti Rozdovanu, care era și proprietara Palatului, care primăria, a inițiat ceea ce se cheamă Ambulanța Doamnelor din Iași. Ambulanța Doamnelor din Iași nu era o ambulanță în Dacia. Erau vreo 14 trăsuri care mergeau și în mod deosebit a insistat, pentru că armata nu prea avea treabă cu civilii. Și a zis, doi, voi până la Dunăre, gata. Ea a insistat cu regina, nu știu ce, și a trecut cu ambulanța, trăsurile acestea, au trecut Dunărea și au mers după armata română 1877 și 1878 în iarnă cu regimentul 13 de robanți. Că i-a spus, eu fac ambulanța, noi strângem banii, noi facem tot, dar mergem numai cu moldovenii. Nu ne amestecăm cu el. Și s-a ținut această chestie și într-adevăr a fost asigurat. În ambulanța doamnelor din Iași, medic general era tatăl doctorului Ludovic Rus, tot Ludovic Rus îl chema și îi punea în paranteză senior, iar ăsta îi se zicea junior. Tatăl lui a mers până la Turnul Măgurele și acolo au făcut spitalul ambulanței doamnelor din Iași ca să îngrijească răniții care erau aduși peste Dunăre în prima fază și apoi trimis în diverse spitale din țară. Iar băiatul Ludovic Rus a fost la Grivița și a fost în spatele liniilor unde la prima mână, ca să zic așa, veneau primii răniți chiar de pe linia frontului. De aceea acolo sunt niște decorații, este medalia Apărătorii Independenței, bineînțeles că parlamentarii între ei, ca și acum, și-au dat o cruce a trecerii Dunării, și-au dat toți. Dar ei nu trecuseră Dunărea. Tu le-a zis că Caragiale cu Rică Verdeianu erau specialiști pe bulevarde. Și-au dat crucea trecerii Dunării, dar este un ordin rusesc acolo, Ordinul Sfântul Stanislav. Nu știu dacă l-am dat, cred că și la noi, dar în orice caz în legislația rusă erau două categorii de decorații. Erau decorațiile care se dădeau tuturor, sau pe loc, de protocol. Și erau decorațiile care se dădeau numai dacă erai pe front. Iar Ordinul Sfântul Stanislav și Crucea Sfântul Gheorghe se duceau numai pe front. Și dacă vă aduceți aminte poezia lui Alexandri, cei doi au vrut de Crucea Sfântul Gheorghe pe care mi-a dat-o al vostru împărat. Pentru că, efectiv, fusese de pe front. În dreapta aveți prima pagină a raportului său, eu l-am, al doctorului Ludovic Rus, care era acum senior și profesor la Iași. Tatăl lui a fost primul profesor de chirurgie din Iași. Erau din Lituania, veniți pe filieră austriacă și stabiliți în Iași. E bine, în acest raport, eu n-am dat pagini respective, dar nu pot să nu menționez faptul că, deși era medic inspector al întregii stațiuni, el și-a luat treaba foarte serios și privea până la aspectele recreative, până la aspecte organizatorice, până și la aceea a spus că acolo unde este loc, unde se mulge laptele, să fie apă caldă, ca ugerile vacilor să fie spălate, ca laptele să fie curat și așa mai departe. Și de indica, asta la 1906. Și de indicații cum să păstreze laptele și toate celelalte. Deci o privire complexă a activității din stațiune. Tot așa, cei trei care am prezentat, cel din dreapta este comerciantul, dr. Riegler și dr. Conia Chimistu, Slănicul Internațional. Am pus aici o prezentare tot după cartea aceea din 1938, în care se fac comparații între izvorul 1, 3 și 6 cu izvoare din alte stațiuni. Se vede că practic se acoperea aproape toată Europa. În orice caz veneau vizitatori din Austro-Ungaria. Hai să zic, asta era aproape. Rusia, Bulgaria, Franța, Germania, Serbia, nu știu cât de mulți erau, dar în orice caz Slănicul nu era o stațiune de aruncat. Ea era considerată cam așa. În Occident sunt foarte multe stațiuni, foarte frumoase, în Orient e una singură, Slănicul. Mergem? Așa. Slănicul. Ce a fost, ce este, ce va fi, cum este. Ce va fi față de 1890. Deci ce a fost să cunoaște? Așa cum a început într-un loc siguratic, cu câteva feredaie, câteva cabine de lemn, așa, fără niciun fel de aranjamente. Deja la 1890 erau hoteluri, erau bine organizat. Cum își imaginau cei de la 1900 că va fi Slănicul? Un oraș spre care se îndreaptă orășenii, spre a-și căuta sănătatea, legat de construirea șoselei Slănic-Târgu Ocna sau de o cale ferată,
care să continue cu cea spre Transilvania. Slănicul poate deveni o stațiune internațională. Și spunea acolo, viitorul Slănicului se dea aur. De aceea mi-a plăcut și am spus la început despre redactorul Miereanu, că a fost într-adevăr un foarte bun român. Și nu comparăm calitatea de bun român cu aceea etniei sau a credințelor religioase. Cum este Slănicul, dacă vreți să dați? Mai departe? Da. Deci acolo aveți o vedere de ansamblu a Slănicului. Am menționat înainte caracterul hotelurilor aproximativ la fel. Și aici avem Slănicul care încă, după părerea mea, nu sunt arhitect, dar totuși se vede că moștenește arhitectura asta totalitară. Clădiri mari, drepte, care dacă le duci oriunde, în afară de cele vechi, practic sunt aceleași peste tot. Poate că primăria, când se vor face hoteluri, va fi serviciul de arhitectură, sau cum este aici, va fi mai atentă ca să dea și o anumită individualitate construcțiilor care sunt în localitatea respectivă, pentru că oamenii rămân în memorie cu așa ceva, fără tine. Și o să vă arăt imediat. Mergem mai departe. Uitați. Asta este Carlsbad, Carol Vivari. Și actuală. Toate casele sunt făcute pe același principiu. Nu face fiecare cum vrea. Sigur că proprietate particulară, dar ansamblul e al tuturor, nu e al unei sau altul care e mai mare pe 100 metri pătrați. Așa, referitor la cum este. Cum este, este așa. Aveți acolo sus cazinoul Vatra Dornei, care e în paragină. Și vede ce era. Avem acolo care cazinoul din Slănic, mulțumită domnului primar, înțeleg că e o luptă feroce la baionetă, ca să poată fi recuperat. Toată activitatea recreativă se făcea în jurul cazinoului. Fără așa ceva, va fi practic imposibil, după părerea mea, să dezvolt ceva coerent și cum v-am prezentat, acolo era o activitate rotundă, era foarte bine corelată. Nu erau așa câte, cum am văzut aici, acum vreo două săptămâni pe aici, formația Azur și chestii de-astea. Acolo era clar, când venea Ion Notara, venea Ion Manolescu, era o chestiune foarte liberă. Cazinoul din Constanța, care de asemenea este în paragină, și cazinoul din Arad, care se reface. Interesant. De ce aceia din Ardea pot să se refacă? Și anume stau în paragini, s-au pus unii mâna pe ele și lasă să stea în paragini. De memorat. Mergem mai departe, asta e bibliografia. Am încercat aici să arăt câteva, sau să prezint câteva probleme ale evoluției vieții în această zonă, așa cum au fost văzute de oamenii vremi. Pentru că dacă facem istorie vulgarizată și în sensul de a vedea cum au fost vremurile, trebuie să căutăm informații la cei care au fost. Nu așa de la unul care a scris despre unul care a scris despre unul. Și în presa vremii așa se vedeau, adică era o stațiune care se respecta, oameni care se respectau, oameni care, nu știu că acum nu mai sunt, să nu mă înțelegeți greșit, oameni care înțelegeau să-și facă datoria în condiții grele și nu de foarte multe ori primeau mulțumiri de la autorități. Și puteau să se descurce și singuri. Vă mulțumesc pentru timpul acordat. Consul General să ne spune câteva cuvinte, pentru că între timp noi trebuie să mergem la programul și eventual domnul consilier, domnul ministru. Bună ziua din nou, mă numesc Emil Rapcea, sunt Consul General României la UDESA din 2012. Sunt diplomat de carieră și am lucrat în foarte multe țări și ca ambasador și consul și diplomat în cadrul misiunii. Am lucrat în Nigeria, în Rusia, în Ucraina, în Iran, în Thailanda, în Pakistan, Kazahstan, și Kyrgyzstan, și pentru mine e o mare bucurie să fiu astăzi cu dumneavoastră și să aflu lucruri atât de interesante pe care le-au spus cei doi specialiști, care le-au spus și cu știință și cu mult umor și atât de atractiv. Pentru noi diplomații, în care trebuie să știm câte puțin din toate, din păcate, specialiștii știu foarte multe într-un domeniu mai îngust. Dar diplomații trebuie să știm câte puțin, ne ajută foarte mult în munca noastră de relații, când prezentăm potențialul de parteneriat dintre țările în care lucrăm cu țara noastră. Și de aceea vreau să vă spun că vin aici într-o zonă în care am găsit de foarte mult timp foarte mulți prieteni. Vreau să spun că domnii primari prezenți aici, domnul primar Siroghi, domnul primar Baciu, care ne cunoaștem de câțiva ani, au deschis porțile larg în sudul Ucrainei pentru cooperarea transfrontalieră mai puțin, dar interregională, pentru că, din păcate, nu avem o frontieră comună cu
județul dumneavoastră ca să ne permită să fim eligibili în anumite proiecte. Dar avem această formulă interregională care creează niște posibilități foarte bune. Deci au fost pionierii acestei cooperări, au venit în sudul Ucrainei într-o perioadă destul de dificilă, în special după 2014, când trecuse puțin Ucraina prin foc și par, acum sunt lucrurile stabilizate, Ucraina se dezvoltă, are un mare potențial și deși au găsit acolo uși deschise, pentru că deși au știut să bată la ușă și au semnat parteneriate cu câteva localități din sudul Ucrainei, regiunea Odessa, cu Cetatea Albă, cu Zatoka, cu Avangard, cu Olaia Prestani, cu Reni, s-au semnat niște acorduri de parteneriat între două raioane din sudul Ucrainei cu județul Bacău. Asta este foarte important pentru că ne apropie, ne face să ne cunoaștem mai bine și au loc schimburi culturale, cea care schimburile culturale totdeauna au spus cum e muzica, cum e pictura, cum ansamblurile artistice nu au nevoie de foarte multă pregătire, nu au nevoie de pașapoarte serioase, nu au nevoie de contracte serioase, ci pur și simplu de o inimă foarte bună și de un tip de gospodar care să sprijine acest tip de contacte, care ne ajută să ne cunoaștem mai bine, să ne stimăm, că asta este problema noastră și să ne apropie. Pentru că, din păcate, foarte mult timp, frontiera noastră cu zona de est a fost ca un zid al războiului rece, un zid al Berlinului, iar aproape s-au dezghețat. Și dânșii au găsit niște nișe foarte importante, pentru că au vizitat câteva zone unde avem, și în sudul Ucrainei sunt sanatorii, sunt foarte mulți specialiști în domeniile care seamănă cu dumneavoastră, se apropie de dumneavoastră, pot fi nu numai, nu se dublează, din contră sunt complementare. Sunt tratamente cu ape minerale, cu namol, care pot fi tot așa complementare cu ceea ce produceți aici, cu lume interesată să revină în zona asta a noastră și pe care noi ne străduim să o facem cunoscută. Prin astfel de întâlniri cu dumneavoastră, prin astfel de lecții, de prezentări minunate pe care le-ați făcut dumneavoastră. Și dânsul mi-a și pus câteva întrebări legate de apă minerală, la care n-aș știu ce să răspund, zic, poate diseară stăm mai la un par de vorbă și să aflăm mai multe lucruri. Ce să vă spun, vă asigur că tot sprijinul nostru în continuare, ușile sunt deschise în regiunea Odessa și în cealaltă regiuni unde e zona mea consulară, Nicolae, Person, Chirvoirog, Republica Crimea, care, de păcate, acum nu putem vizita, dar probabil că o să vină vremea de loc să o vizităm din nou. Și vă așteptăm din nou să veniți acolo și să continuați cu aceeași insistență, cu dragoste, și că ceea ce faceți, faceți de fapt pentru binele obștii dumneavoastră, al localităților unde locuiți. Și chiar această popularizare, o fericit și pentru acest prim simpozion, și sperăm să ne invitați și la alte simpozioane, să aduc specialiști din Ucraina în acest domeniu și, poftiți? Cu traducători. Și ce să spun, vă urez succes în continuare și vă aștept la Odessa, fie pe domeniu, fie pe același domeniu, fie pe alte inițiative pe care doriți să le facem și numai la Odessa. Vă mulțumesc foarte mult, vă felicit pentru această dată. Mulțumim tare mult! Astăzi, mâine și poimine se vor desfășura niște spectacole în foișorul nostru de muzică la Sâmbătă Moldova, organizate de către regiunea Odessa. Mulțumim tare mult și dacă domnul consilier vrea să ne spună câteva cuvinte. Я помогу моего друга перевести, я не знаю румынского языка, все равно. Ну, у нас говорит, либо румын, а сейчас я говорю, коллегу, мы сам традукаем.
уважаемые господа мэры, господа... Добрый день, примар. Спасибо за приглашение, господина мэра Тыргуокна и посланника, и нашего генерального консула. Добрый консул генерал. Я впервые в Румынии. Это первая дата в Румынии. Я в Украине тоже отвечаю за юг, за 6 регионов. Украина responde de 6 de sud Ukrainei, de 6 regiuni. Регион Херсон, Одесса, Николаев, Вінниця, Кировоград, Крим. Кировоград, Крим, Химея. Мы вместе работаем с Эмилом уже 8 лет в Одессе. Lucrăm împreună de 8 ani, greșit, 6 ani jumătate. И могу сказать, что... 6.30. Я считаю, что 8, мне уже кажется, что 8. Эмил является... Хороший сигнал. Да, дуаенно. Зайте, ну, я по шапке, не просто, когда там играл природа. Дуаен. Репортация, слухай, дуаен дипломатического корпуса города Одессы. Домнул Рабче, есть декан корпус дипломатик в Одессе, он достал 25 до миссий. В Одессе 25 дипломатических миссий. 25 до миссий дипломатича. Самых разных, начиная от Китая и заканчивая такими странами, которые в Европейском Союзе, как Румыния, Болгария. Cele mai diferite, începând de la China, până la reprezentând toate continentele și țările și de jurul Mării Negre și din vecinătatea de est și din vecinătatea de vest. Grecia, Bulgaria, Turcia, România, Румыния. Мы ровно в пятницу 14-го, две недели назад, с ним принимали двух министров, Мелешкану и Климкина, да, в Одессе. Două săptămâni în urmă, министру externe al României a fost la Odessa și s-a întâlnit cu ministrul de externe Климкин al Украиной. Как раз когда кризис в Республике Молдова был на самом пике. Atunci când criza în Republica Moldova a fost la vârf. Как раз в этот день товарищ Плохотнюк уехал с Молдовы, с Республики Молдова. În ziua care și Плохотнюк a plecat din Republica Moldova. Прямо в этот день, когда министры встречались в Одессе. Chiar în acea zi, la Odessa, s-a întâlnit ministrul de externe României și Украины. Сегодня в Украине отвечали. Да. Мы были тоже участниками переговоров. Am participat la aceste întâlniri și discuții. Сегодня в Украине отмечают День Конституции. У нас сегодня выходной. Astăzi în Ucraina se sărbătorește ziua Constituției. Я хочу сказать, что мы очень благодарны Румынии за поддержку нашей страны в непростое для нас время. Suntem recunoscători României pentru sprijinul care l-a acordat Ucrainei într-o perioadă deloc ușoară. За поддержку территориальной целостности страны. Pentru sprijinul integrității teritoriale a Ucrainei. Мы, как и Румыния, очень заинтересованы, чтобы наступило спокойствие и целостность в Республике Молдова. Și avem aceleași scopuri legate de relația cu Republica Moldova. В последнее время обмен между туристами с Румынией и с Украиной увеличивается. În ultimii ani s-a ridicat foarte mult nivelul schimburilor turistice dintre România și Ucraina. Мы с женой открыли сегодня совершенно замечательный регион для нас в Румынии, о котором я не знал. Astăzi cu soția am întâlnit-o pentru prima dată în urmă în România, dar și o regiune foarte frumoasă pe care n-a cunoscut-o. Который является интересным для украинцев с точки туризма, бальнеологии и лечения. Care prezintă foarte mare interes în Ucraina. Sistemul sau, mă rog, ceea ce oferiți dumneavoastră, balneologic, al tratamentelor cu ape minerale. Буду говорить об этом в Украине. Da, o să voi spune acest lucru în Ucraina. А вас, в свою очередь, приглашаем в Украину и в Одессу. Вы видите, да, сегодня Украина шла в Одессу. Тем более, что между нашими народами существует сегодня открытая дружба и взаимопонимание. Ласка, între țările noastre, astăzi sunt deschise toate ușile, bune înțelegeri și bune cooperări. Я думаю, генеральный консул может это подтвердить. Și консул генерал României poate confirme asta. Спасибо вам за совершенно прекрасный прием. Спасибо руководству ваших городов. Спасибо генеральному консулу. Vă mulțumesc foarte mult pentru primire, pentru întâlnirea de astăzi. Vă mulțumim, domnul primar, pentru sprijinul dumneavoastră. Îi mulțumește și domnului consul. Я вчера убедился, что у вас замечательные люди и особенно замечательное вино. Da, deja de ieri, când a venit, a constatat că aveți niște oameni minunați aici, dar și un vin minunat. Спасибо. Mulțumesc și agenților economici, îmi cer scuze că nu v-am succes. Și o să ne, noi ne revedem la ora 4 la ședința de consiliu. Noi ne revedem la coordonatele noastre, orice doriți să aflați mai multe sau doriți să propuneți o oferare, domnul primar are toate coordonatele noastre.